Ajunsesem să-mi pun zilnic, sau mai concret în fiecare seară, întrebarea: eu pentru ce trăiesc? Ajunsesem din diverse experiențe să mă simt un obiect, să mă simt folosită. Vocea aceea interioară este foarte greu de stăpânit când realizezi că devii un robot doar să le faci celor din jur pe plac și să le fie bine. Iar eu nu mai puteam bucura de lucrurile mărunte, obișnuite, care mi se întâmplau. Cineva mi-a recomandat să studiez puțin despre această tehnologie care lucrează concret cu rețele neuronale. Persoana respectivă a făcut an la rând aceste scanări ale creierului în America. Odată cu pandemia n-a mai putut să plece. Am studiat și am fost foarte, foarte curioasă să văd ce înseamnă asta. M-am programat, am venit cu fetița mea, ne-am făcut o scanare a creierului și am fost uimită pentru că domnul Dămășaru mi-a arătat scanarea creierului meu în paralel cu a fetiței. Fetița cea mare de 13 ani. Și am fost uimită pentru că am văzut legăturile neuronale ale mele comparative cu ale unui copil care n-a trecut prin șocurile vieții. Pe loc m-am decis că e cazul să fac ceva. Au urmat antrenamente, am fost perseverentă, fiindcă am fost curioasă să văd ce se întâmplă. Maxima curiozitate a fost după a 10-a ședință, când am făcut o rescanare a creierului și am văzut prin comparație cum s-au făcut alte legături neuronale. Tonul meu s-a schimbat, capacitatea mea de acceptare. Cel mai bun radiograf sunt copiii și mi-au vorbit despre capacitatea mea de acceptare a unor lucruri mai puțin bune, cum îmi spunea aseară fetița cea mică, de a trece mai ușor peste lucrurile neplăcute și a nu mă mai lăsa afectată. Asta am observat eu înainte de a vedea rescanarea creierului și mi-a dat curaj. Relația cu creierul meu este acum una de prietenie, de acceptare, de colaborare, o relație firească, așa cum am avut-o înainte, dar am mai pierdut pe parcurs, însă sunt foarte bucuroasă că am reușit să recuperez. Relațiile mele cu cei din jur sunt mai armonioase pentru că oamenii nu știu exact ce fac, dar simt că sunt într-o stare mai bună, simt că am mai multă energie, fac mai multe lucruri și le fac cu bucurie. Și starea se molipsește, starea bună se ia mai ușor la cei din jur. Cei din jur, dacă vreți, își doresc mai mult să fie aproape de mine. N-am făcut lucruri foarte grele. Lucrurile aici în centru au fost mai simple decât mi-am imaginat eu. Pentru mine n-a fost ceva complicat. Mă așteptam la ceva mai complicat. Rezultatul a fost spectaculos pentru mine. Păi această putere din mine o folosesc în primul rând pentru mine, fiindcă am realizat că eu pot genera stări care influențează pe alții mai bine. Și evident mă gândesc prima dată la copiii mei. Dacă eu sunt bine și generez în jurul meu o stare de bine, de bucurie, de curaj, de împlinire, se mă lipsește și la copii, plus că puterea exemplului meu este ceva mult mai valoros decât dacă aș munci și le-aș dărui lucruri materiale care peste câteva zile sau un an sunt inutile.